Stau la geam și beau cafea, admirând încet cum ninge cerul disperat ce plânge, lăcrimând prin fulgi de nea. De ce plângi? Spuse ei în șoaptă, întrebasem cerul blând. Tu ești dătător de apă, bucurie pe pământ. Cerul trist tăcu un pic, fulgușorii, obrăjorii cu blândețe mi-au vorbit. Plâng încet, răspunse el, căci mă doare. Ca o floare stau în beznă singurel. În martie privit din cer, am văzut și-a dispărut pe pământ un ghiocel. Azi doresc cu lacrima, nu prea tare, ca pe o floare s-o ating cu fulgi de nea. Nu înțeleg, te rog fierbinte, ce tu spui, ca la un pui, lămurește-mi prin cuvinte. Cerul trist și rușinat, lângă mine așezat și prin fulgii de zăpadă, îmi vorbi din nou în șoaptă. Ghiocelul cel văzui, floarea care a apărui, care a dispărut deodată, nu-i o floare, e o fată. Ea, când ochii a ridicat, rușinos, eu m-am ascuns după nor întunecat. N-am stat mult, poate o clipă, înapoi când reveni, ghiocelul dispăruse și n-o mai putui găsi. Ziua plânsum de durere, singurate, chiar dramatic, noaptea mă înveleam cu stele. Ia un pic de cafeluță, poate trece, se răcește focul care arde în tine. Nu, mersi, nu vreau nimic. Sufăr, plâng și vreau să ning. Vara stropii, iarna fulgii, sper încet o vor atinge și încet va ridica iar privirea către mine din infern. Mă va salva. Stau la geam și beau cafea și vorbind cu mine însumi, mă gândesc la floarea mea. Lacrimile-mi cad ca fulgii.